nord. Vântul rece vrei să le adormi, la fel cum ploaia doarme printre nori. Pe raza ta încerc să mă cobor. Tuturor! Astăzi o să vă prezint sketchbook-ul meu care a fost început în 2020 și terminat ulterior 2 ani mai târziu, în 2022, acum vreo 2-3 luni. Motivul pentru care sketchbook-ul a fost realizat într-o perioadă atât de mare de timp este datorită licenței, pentru că în 2020 și în 2021 am avut licența și am avut alt sketchbook pe care am lucrat toate ideile pentru licență, așa că acesta a fost lăsat oarecum pe bară și am revenit la el acum câteva luni, nefiind un sketchbook extraordinar de mare sau de gros. Categoric nu cred că mi-ar fi trebuit 2 ani să-l termin. Așa că o să fie foarte interesant acest sketchbook pentru că prezintă evoluția mea, dacă pot să spun, pe parcursul acestor 2 ani și este o evoluție relativ considerabilă pentru că, cum veți vedea, la începutul sketchbook-ului sunt mai multe exerciții sau încercări ale unui anumit stil, pe când spre sfârșit, acum când am început să lucrez în ultimele luni, o să vedeți o amprentă mult mai puternică asupra stilului meu și asupra felului în care desenez și e destul de interesantă această trecere pe care o să o observați și în sketchbook. Nu o să vorbesc pentru fiecare desen în parte, pentru că mă cunosc foarte bine și am un obicei de a lungi foarte mult filmulețele, așa că nu mi-aș dori ca acest filmuleț cu sketchbook-ul să fie unul foarte lung. Mi-aș dori mai degrabă să fie un filmuleț relativ inspirațional, poate doar plăcut, în care să vă distrați sau să vă simțiți bine uitându-vă la desenele pe care am încercat eu să le fac aici. Așa că voi încerca să vorbesc doar în părțile în care cred eu că e ceva de spus sau are oarecum sens. După cum puteți observa, avem aici un sketchbook personalizat, în mare parte cu stickere de la studioul la care lucrez în momentul de față, și anume Vână, și desigur stickere realizate de mine din ilustrațiile pentru licență. 1, 2, 3, 4. Why so sure life can grow mad with tears and all you bad? Why don't you see the beauty in the things that I call before the spring? Oh, oh, you are lying secrets to yourself, pretending that the stars are alive in another life. She said, Aici a fost documentarea mea din anul 2 de facultate pentru realizarea unor pictograme, așa că fiecare aveam de ales ce anume să facem, iar eu mi-am ales să fac Olanda, Elveția, oarecum tindeam către zona asta cu elemente specifice din zona respectivă și veți mai vedea pe parcurs evoluția oarecum acestei teme în acest sketchbook. Și desigur aveam și alte oarecum idei, și anume și mitologie românească și mai multe altele, doar că până la urmă am rămas la Olanda și la elementele specifice zonei. Flowers in the field, sitting joy among the green.
această temă cu text care se găsește și aici este la fel, tot o temă legată de facultate, cu una din broșurile pe care eu le-am făcut, o mini-broșură legată de o poezie, pe care, din păcate, nu am tipărit-o atunci, pentru că deja începuse pandemia și oarecum nu mai avea sens. Eram acasă, nu prea aveam unde să printez, în zona unde stau eu, dar o am pus undeva foarte drăguț și o să o pun și aici ca să vă dați seama despre ce este și oarecum cum s-a finalizat de la schițele de aici. Hai acasă, hai cu mine, hai cu mine, să pornim la drum. Ne așteaptă casa noastră dragă, iarba verde și poteci de drum. Muncii voi mor de vânt, râul repezi trecător. Ne așteaptă mama, tata, prieteni vechi, frați și surori. Ascult adesea glasul dulce ce mă cheamă, casa părintească să-mi revăd mai curând și să mângâi părul alb al mamei. Voi veni, dragii mei, dragii mei. Hai acasă, hai cu mine, hai cu mine, să pornim la drum. Ne așteaptă casa noastră dragă, iarba verde și poteci de drum.
Acest sketchbook l-am luat de la ProfiArt, dacă nu mă înșel, este de la, nu știu, firma Sakura sau ceva de genul, dar dacă îl găsesc o să vă las link în descriere pentru cei care poate, nu știu, sunt interesați. Mie îmi plac foarte mult tipul acesta de sketchbook-uri și mai am încă două, la fel, pe care probabil o să urmeze să le prezint la un moment dat și mi se par destul de bune din punct de vedere al transportului. E și foarte ok hârtia, dar asta numai dacă vreți să lucrați gen în creion sau niște marcare care nu sunt pe bază de alcool, pentru că dacă vorbim de marcare pe alcool, categoric nu este o hârtie bună și, da, cum ați văzut, mai sunt și probleme la creioanele colorate sau la creionul grafit. Dar în rest mi se pare un sketchbook destul de decent pentru prețul pe care îl are, cred că undeva în jur de 25 de lei sau 30, ceea ce cred că e destul de ok, sau cel puțin ăsta a fost prețul pe care l-am dat eu acum mai mulți ani, nu cred să se fi schimbat atât de mult. Și da, cam asta este sketchbook-ul cred că din prima parte a anului acesta, pentru că mai lucrez desigur la altele și abia aștept să vi le arăt. De asemenea, ați putut observa oarecum trecerea de la, nu știu, niște exerciții sau niște lucruri destul de basic pe care le făceam la un anumit stil sau la o structură pe care eu îmi doresc foarte mult să o dezvolt și sper să fie, la un moment dat cel puțin, amprenta mea, pentru că îmi place foarte mult și mi se pare destul de liber stilul și într-un fel destul de fun, pentru că îmi permite să fac foarte multe jonglări cu foarte multe lucruri. Sper că v-a plăcut și desigur că o să revin cu alte sketchbook-uri pe parcurs și desigur cu alte filmulețe care sper să vă inspire și sper să vă ajute în acest proces creativ care la un moment dat poate să ne pună bătăi de cap, dar tot ce e important este să continuăm să lucrăm și să exersăm și categoric totul va veni de la sine la un moment dat. Vă mulțumesc tare mult pentru că ați fost alături de mine și pentru că sunteți în continuare și sper să ne revedem cât mai curând cu un nou filmuleț. Eu am fost Ana, pe data viitoare!